Am pornit reliv, sunt 4 grade afară, dar am zis că fac un test drive, așa că hai să-l facem. Am instalat luminile, le pornesc acum. Așa, a apărut aici. Am instalat cele două lumini. Pe a treia încă n-am instalat, o să vină pe aici pe undeva, aia originală, din kit. Ia să vedem dacă dau pe viteza 1, că văd că sunt 5 viteze. 7 km. Nu știu dacă ține cont de ele când e pe accelerație sau ține cont de ele doar când e pedal assist. Asta nu știu. Dar pare că merge mai încet, așa că eu zic că merg. Hai să dau direct pe 5. Da, funcționează. Se simte că pleca mai repede. Hai că am rezolvat. Trebuie să mai pun o șaibă acolo. În lumea de azi totul se poate rezolva cu o șaibă. Nu am loc să merg cu bicicleta, mă. Cu bicicleta? Am loc să merg pe jos. Ok, acum ai să merg 23, 4. scăzut, că deja avem 270.
Hai să vedem viteza maximă. Deci am mers 3 km până acum cu o viteză maximă de 41 de km la oră. Nu știu cum s-a întâmplat asta. Interesant. O fi adevărat sau n-am, aici am arătat 30 și atât. 41 maxim. Cam atât cu testul ăsta, pentru că în primul rând e foarte frig, mi-e și greu să vorbesc, să-mi pun viziera și după aia nu mă aud. În al doilea rând trebuie să reglez frânele, că e prima dată când o scot din casă și trebuie să strâng mai bine adaptorul ăia, să fac ceva. După care mai facem o grămadă de teste, că am unde vine. Dar ne oprim aici cu primul test drive.